Salutare lume și bine am găsit la un nou episod. În acest episod o să jucăm Find the Button. Hai să citim repede regulile. Rules: don't break blocks, ok, don't cheat. Each map only has one button. Maps must be original. Dimensiunea și... ok, hai să începem. What? Ce șmecher de cum, nu? Ok. Hai să mergem pe scară. Chest. Ok. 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 Să înțeleg că acum ar trebui să găsim butonul. Ești oaie Tianjet al lui Rafa? Tianjet aici. Tianjet aici. Tianjet. Ah. Ar trebui să fie o deformare sau ceva de genul. Nu n-am apucat să fie butonul, nu? Ok. Ia uite. Ok. Punem mai bine în scaun. Frozen Valley. Oh, the Ender Dragon. Și cum ar trebui eu să ajung la o oră? Ender chest. No. Uite asta pură. Ok. Și un cap de wither skeleton. Trebuie să... ia uite-l. Wooden... oh nu. E un labirint. Fucking labirint, ia să vedem. Ok. Oh my god. Butonul e foarte bine ascuns. Ah. Iată-l. Oh. Uite și butonul. Magma sprint. Ok. No. Dai. Hai să dau și eu cu sprintul. Nu. Ok, asta e destul de greu. O să stăm ceva timp aici.
Oh my god. Nu, deci... Hai de campul meu. Eram destul de aproape. Ok. Am descurcat. The city created by Keep. Și ce trebuie să fac în mapă? No. Mamă. Să vedem și aici. Tangent. Uite un chest. Hai. Do not trust the paintings. Să nu am încredere în tablouri din astea. De ce? Check-o. Hehe. Sperăm că tot. Tangent. The Nether created by Mark. Okay. Oare... De ce este așa și restul? Ia. Sau... Ok, o să încerc aici. Să încerc mai întâi aici. Nu-i nimic. Yeah? No? What the fuck? Serios? Tot cred că e ceva. Ia. Nu. Așa. Bă. Ia, uite. Ia, nici aici? Holy fuck. Tot... Ia, uite. Benemernic. Ce-ar așa. Burial grounds. Lord Key. Ok, ăștia cred că sunt cei care au făcut mapa. Atunci asta. Fishing rod. Pentru ce? Ar trebui să pescuiesc ceva? Nu punea la apoi. Aici ar trebui să ajung, cred că.
Hello. Hai. Ok. Ok, ar trebui să-mi dau game mode pentru că rămân fără mâncare. Ok, hai să facem și noi chestia asta. Game mode 1. Golden carrot. Nu înțeleg chestia asta. Cred că trebuie să ajung acolo sus, dar habar n-am cum. Imposibil de aici. Măcar dacă totul sunt în game mode, vreau să văd. Aici ar trebui să ajung, dar cum să ajung acolo dacă pe aici ăsta e? Și chiar dacă n-ar fi. Mă rog. Scuzați pentru chestia asta, dar trebuia să fac. Aici asta nu dă putere de aia. Uite. Holy fuck. Iar un labirint. Hai să luăm logic. Ok, hai să luăm pe aici. Sau pe aici am mai fost. Ok, am luat-o pe aici, nimic. Am să luăm chestia asta și chestia maze. Da, nu stau eu. Nu. Și ar trebui să punem tot acolo? Ok. Bar n-am cum să ajung acolo sus. Pentru că, uitați, văd ceva acolo. Habar n-am cum să ajung. Eu să iau pe undeva. Dacă nu găsim chestia asta, ar trebui să închid episodul. Da, ia stai. Dar nici măcar nu mă lasă să trec. Și uite ce e acolo. Hai să iau pe... Iau pe aici și gen, aș vedea chestia asta? Da. Și făceam chestia aia degeaba. Ok, un fucking labirint. Însă, cam atât cu acest episod, destul de scurt. Nu știu, mai facem noi. Cred că am să le postez pe toate azi, dacă o să am și timp. Sau cel puțin ăsta o să vin azi. Ok, cam atât cu acest episod. Până data viitoare vă spun